5 țări. Într-un avion, în conjurul care vor merge în toată Europa. Cine va restea presiunii? Egiptul, Iran, Turcia, Arabia Saudită. Am zis Saudită. Ai grijă! Și cum mă chema pe individul ăsta? Bă, Dubai, să vezi ce-ți fac! Conjurul Europei, deoarece vor crede europenii cât vor fi asiatici. Apoi Turcia, tu nu ești arab? Ba, tu te relaxezi cu fluierul ăla la gură. Țar, tactul, oricum, vom vorbi cu europeni. Stau și mă gândesc că poate excursia asta în conjurul Europei mă va ajuta să găsesc strategia cu care pot distruge Ucraina. Adică după război mi-a pierdut 7 soldați și 2 bombe nucleare. De ce înseamnă asta? Mă răzbun pe Ucraina sau pe Europa? Ce credeți voi? Dați un like dacă credeți că Ucraina e slabă. Nu uitați să ne urmăriți la turneul mondial al Asiei! Bă, de ce nu se stinge focul ăsta? Bă, nu! Știi? O să mă scriu la concursul ăsta și voi câștiga cei 100 de milioane de dolari. Și cu ăștia îmi pot lua o vilă, niște iubite, o mașină, voi câștiga. Și proștii vor pierde, că o să-i bat la concursuri. Și voi câștiga turneul mondial. Yo, Roma! Ha! Și nu ziceți la nimeni că voi trișa, că dacă zice cineva, o să vă bag cuțitul ăsta sau sabia ce ar trebui să fie în gât! Am nebunit. Oh, da, banii sunt ai mei. Și nu-i pot abona pe ei. Îi voi lua și o să-i mănânc. Adică nu, îmi voi lua mașina. Asta e mai bine. Ce vreți mai mult decât atât? Hei, ce zici de niște muzică? Sau niște, știi tu, de-asta, comedie. Nu comedie, scuzați-mă. Un musical. Ai dreptate, Coreea de Nord, un musical. Ne vedem data viitoare la turneul mondial. Musicalul. Sau cred că nu? Turneul mondial al Asiei. Unii spun că vom merge, în prima țară va fi Austria, a doua va fi Franța, a treia va fi România, a doua suta va fi Regatul Unit, a 14-a va fi Franța și a doua va fi Serbia, a cealaltă va fi Vietnamul, stai, aia e în Asia. Bă, cred că prima țară va fi Rusia. Bă, dar țara se extinde până în Asia, până în Europa. Și ce? E o țară perfectă! Ne vedem data viitoare la turneul mondial!